migrarea populației în masă din Republica Moldova a dus la posibilitatea, de fapt, a multor familii să urmeze un anumit tratament peste hotare. Cu atât mai mult dacă un părinte este undeva legal peste hotare și dispune de asigurare medicală, de ce, când ajunge în așa situație, să nu-ți iai copilul, să ai o altă părere? Cu atât mai mult dacă este posibil să faci un tratament peste hotare. Este decizia lor, este dreptul lor și noi nu putem nici cum ca să influențăm decizia lor. Pentru că, într-adevăr, tratamentul unui copil cu cancer este destul de agresiv, este un tratament de lungă durată care implică lucrul unei echipe multidisciplinare. Și de asta, atâta timp cât este posibilitatea de a face un tratament peste hotare și părinții decid că asta este cea mai bună variantă, este în favoarea lor. De îmbunătățit se poate multe, cred că fiecare poate spune, începând cu condițiile chiar tehnico-materiale, dotarea cu instrumente, cu medicamente, poate mai de ultimă generație, dar de asemenea este nevoie și de atitudinea oamenilor. Ce am putea noi îmbunătăți? Cred că nu depinde de medici. Ce am putea noi îmbunătăți? Condiții parcă avem. Mamele, copiii au condiții, dar unica ce ne deranjează pe noi, asta nu aveam, cred că, aparatajul care dispun colegii noștri peste hotare, care noi știm că sunt, dar nu le avem. Și, din păcate, asta. Ar trebui de refăcut complet oncohematologie sau oncologie pediatrică, adică de a avea posibilitate de a face investigațiile cum se fac peste hotare, atunci cred că am ajunge și noi la un nivel. Asta e una. În al doilea rând, tratamentul cu preparate citostatice calitative, ca să noi să facem așa cum este peste hotare. Spunem așa, cu vreo 10 ani în urmă, am avut norocul de a lucra cu preparatele, într-adevăr preparatele de la nivel mondial. Ceea ce a fost o eră, o bucată din experiența mea și din hematologie pentru copii, unde sunt o supraviețuire peste 80%. Dar atunci, într-adevăr, noi lucram cu preparate ceea ce aveam o plăcere de a lucra. Și asta ar fi foarte mult de dorit. În ceea ce privește îmbunătățirea, spunem, și ceea ce spunem de împrejurările copiilor, ceea ce ar fi nici nu știu cum să numesc, niște servicii hoteliere, să le numesc, nu e frumos să le spun așa, dar ar trebui să fie un anturaj în care s-ar simți ca la ei acasă. În fiecare domeniu în Republica Moldova este loc de ceva mai bun și nu doar în Republica Moldova. Cred că odată cu modernizarea, să zic așa, societății, sunt posibilități, sunt diferite tehnologii noi, atât de diagnostic, de tratament și de, să zic, de monitorizare a acestor copii în dinamică. De aceea, dacă luăm de la debutul bolii, atunci când trebuie să pui un diagnostic corect a unei patologii, ca ulterior să poți face un tratament adecvat, sigur că este bine sau în primul rând trebuie să aducem metode noi sau metode de investigație în diagnostic. Ulterior trebuie aparataj mai sofisticat pentru a face careva intervenții chirurgicale, pentru că ultimul timp se pledează mai mult pentru microchirurgie, pentru laparoscopii, ceea ce în cazul copiilor în Republica Moldova suntem un pic mai rezervați. Majoritatea pacienților care ajung aici, în Institutul Oncologic, în secțiile de copii,
se află o perioadă îndelungată de timp. De ce? Pentru că tratamentul pacienților oncologici pediatrici de obicei este mai îndelungat, mai intensiv comparativ cu adulții. Și de aceea, aflându-se în perioadă îndelungată de timp, familia are nevoie de susținere, mai ales în perioada dificilă prin care trecem și am trecut, luând în considerație COVID-ul, infecția COVID, când deja au fost interzise toate vizitele în secții și în secție se află pacientul și unul din părinți doar. Asta este destul de dificil. Se numește că sunt 1 la 1 cu boala. Nu are ajutor, nu are cine vizita, nu are cum să-i viziteze. Și de aceea, în perioada în care suntem acum, pacientul are nevoie de dublă, triplă, să zicem, susținere psihoemoțională. Și nu doar din cauza asta, tratamentul este foarte dificil, cu complicații multiple. Părintele vede toate etapele tratamentului și toate durerile care le are copilul. El uneori nu se poate isprăvi de sine stătător și de aceea avem nevoie de susținerea unui psiholog, a echipii noastre multidisciplinare, pentru că de la asistent medical, infirmieră, medic și toți restul, noi toți suntem lângă familie și toți încercăm să le oferim suportul care îl au. De multe ori apar întrebări spontane sau, să zicem așa, un plâns, uneori chiar nemotivat. Nu contează, noi trebuie să fim alături de familie.